Trebuie spus că s-a dorit de la bun început de a găsi o modalitate unică la vremea aceea, pentru că nu exista un precedent în țară, de a atrage predilect fonduri pentru județul Tulcea și Delta Dunării, care se întinde, așa cum bine știm, nu numai pe raza administrativ-teritorială a județului Tulcea, dar și pe cea a județului Constanța într-o bună parte. În acest sens, un număr destul de însemnat de localități din cele două județe urmau să intre ca potențial beneficiari în sfera de atenție a mecanismului, pentru că un număr de aproximativ 38 de localități, dacă nu mă înșel, puteau beneficia de aceste tipuri de finanțări. În Delta Dunării, după cum știm, numărul localităților este mult mai mic. În schimb, mecanismul își propunea ca, din punct de vedere integral, să rezolve unele dintre multele probleme acumulate de-a lungul timpului în acest capăt de țară. Astfel, s-a creat o oarecare confuzie în legătură cu faptul că toți banii ce proveneau prin intermediul acestui mecanism trebuiau să își găsească finalitate, utilitate și cheltuire în perimetrul rezervației și să-și aducă aportul dorit asupra mediului, asupra biodiversității, asupra ecosistemelor. Firește că a fost avut în vedere și acest aspect, dar în mod predilect, anumite proiecte foarte importante ale județului și ale întregii zone urmau să fie finanțate din programul respectiv. Dacă ne uităm, vom vedea că unul dintre proiectele vehiculate în ultimii 50 de ani, încă de pe vechiul regim comunist, a fost acela al construirii unui pod peste Dunăre în dreptul Brăilei, lucru care a reușit a fi materializat doar cu sprijinul acestui mecanism de investiții de finanțare. În ceea ce privește propriu-zis administrația rezervației, aceasta a aplicat un număr însemnat de proiecte. Firește că poate că suma atrasă din respectivul mecanism nu spune prea multe, dar toate acestea erau menite să rezolve niște probleme urgente ale rezervației. Pe de o parte, aspecte ce vizau îmbunătățirea condițiilor hidrologice a nivelurilor de apă în delta Dunării, prin faptul că toate aceste complexuri pe care noi le știm generic sub denumirea de delta, complexuri în număr de 7 la număr, se caracterizează prin debit, nivel și distribuție. Felul în care apa este distribuită în aceste complexuri lacustre este foarte important pentru toată economia de mediu a rezervației biosferei. Deci 3 dintre aceste proiecte au vizat acțiuni propriu-zise de colmatare, de altfel ne-am limitat la un număr restrâns de proiecte pe îmbunătățirea condițiilor hidrologice, fiind limitați doar de timpul destul de scurt pe care l-am avut la dispoziție pentru a întocmi studiile de fezabilitate necesare obținerii finanțărilor. Acum, pentru faza următoare de derulare a mecanismului de finanțare, suntem pregătiți, spunem, pentru a aborda puțin diferit această problemă, iar la momentul la care discutăm pe un alt proiect, de data aceasta finanțat din PNRR,
pe lângă decolmatarea a două mari și importante lacuri din delta Dunării, e vorba de lacul Uzlina și de lacul Fortuna, în cadrul aceluiași proiect vom realiza și un studiu privind modelarea hidraulică a aproape întregii delte. Sperăm ca în perioada următorilor 4 ani în care vom avea acces la aceste finanțări să putem depune un număr mult mai însemnat de proiecte. De altfel, am prevăzut un număr de 5 direcții de acțiune foarte necesare pentru următoarea perioadă de finanțare în cadrul ITI Delta Dunării. Pe de o parte, spuneam, această îmbunătățire a condițiilor hidrologice cu un număr de kilometri de canal și gârle cam de 550 de kilometri, ceea ce reprezintă foarte mult. Acum sunt în execuție un număr inițial de 160 de kilometri. Avem urgențe de intervenit pe un număr de 120 de kilometri, care nu sunt neapărat compacți, se găsesc în regiuni diferite ale deltei, dar care însumați dau un total de 120 de kilometri. Și pe lângă aceștia, firește, spuneam, sunt restul până la 550 în care ne-am propus să intervenim în perioada imediat următoare, respectiv a următorilor 4-5 ani de zile. Acest interviu este posibil cu finanțare dintr-un proiect cofinanțat din Fondul European de Dezvoltare Regională prin Programul Operațional Asistență Tehnică 2014-2020.